Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce ne-ai învățat ca întotdeauna să ne rugăm unul pentru altul, căci așa vom împlini legea Ta și ne vom arăta vrednici de mila Ta, caută cu îndurare și păzește de vrăjmașii văzuți și nevăzuți pe soțul meu sau soția mea, pe care mi l-ai dăruit sau mi-ai dăruit-o, a petrece împreună până la moarte. Dăruiește-i sănătate și deplină înțelepciune ca să-și poată îndeplini datoriile după voia și poruncile Tale. Ferește-l sau ferește-o de ispitele pe care n-ar fi în stare să le poarte. Întărește-l sau întărește-o în dreapta credință și în dragoste desăvârșită, ca să lucrăm împreună faptele bune și să ne tocmim viața după sfintele Tale așezări și porunci. Ca Ta este stăpânirea și pururea în veci. Amin.